Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Halil Ibrahim este un artist care a fost în centrul atenției de mult timp și a câștigat o bază largă de fani cu talentul și caracterul său. Muzica, actoria și cântul lui au fost o sursă de inspirație pentru mulți oameni și și-a câștigat admirația multor oameni prin spectacolele sale pe ecrane și scene. Cu toate acestea, recenta ei schimbare către un stil de viață care nu este acceptat de segmente mari ale societății a început să aibă un impact profund asupra bazei de fani și a carierei ei. Această schimbare a lui Halil Ibrahim a surprins mulți oameni. Este greu de înțeles de ce s-a abătut atât de departe de la principiile solide pe care le-a susținut de-a lungul anilor. Halil Ibrahim, pe care l-am întâlnit, era o persoană matură, devotată familiei sale și capabilă să facă distincția între bine și rău. Cu toate acestea, Halil Ibrahim pe care îl vedem acum pare să fie pe un drum complet diferit, iar aceasta este o mare dezamăgire atât pentru fanii săi, cât și pentru cei care îl cunosc. Ce înseamnă să fii un bun actor, compozitor și cântăreț? Cât de importante pot fi talentele și realizările tale dacă vei adopta un stil de viață care nu ține cont de normele generale, valorile morale și principiile umane ale societății? Halil Ibrahim a fost cândva un artist admirat de milioane. Cu toate acestea, astăzi, această schimbare a stilului său de viață îi face pe mulți să-și piardă respectul pentru el. Societatea prețuiește nu numai talentele unui artist, ci și poziția sa morală, viziunea sa asupra vieții și relațiile sale cu oamenii. Alegerile pe care le face un artist în viața lui îi influențează direct cariera și modul în care este perceput de public. Halil Ibrahim a fost conștient de aceste valori la începutul carierei sale. Pentru el, arta nu era doar o formă de exprimare, ci și un mijloc de a transmite un mesaj societății. Dar astăzi, conținutul acestui mesaj și modul în care este transmis sunt serios puse la îndoială. Oamenii de prestigiu, oameni care sunt respectați în societate, pot, în timp, să înceteze să adopte stilul de viață al unui artist precum Halil Ibrahim. Ei pot să-și reconsidere prietenia cu el sau ea și chiar să se simtă inconfortabil cu aceste prietenii. Faptul că oamenii care duc o viață contrară normelor generale și valorilor morale ale societății, pe care le găsim adesea în mass media, încep să fie excluși din societate, oricât de talentați ar fi, poate fi aplicat și lui Halil Ibrahim. Este greu de înțeles de ce Halil Ibrahim a ales această cale. A fost o persoană cu caracter puternic, care a crescut devotată familiei, părinților și fraților săi. El a avut capacitatea de a distinge între bine și rău în trecut. Cu toate acestea, Halilul pe care îl vedem astăzi pare să fi pierdut aceste caracteristici. Acest lucru face dificil să-l critici pentru că este adult. Totuși, nu vorbim despre o persoană obișnuită, ci despre un artist de renume mondial, o persoană urmată de milioane de oameni. Halil Ibrahim, care odată a avut o performanță excelentă în serialul TV Emanet în ciuda faptului că nu avea un stil de viață contrar și a atras atenția pentru caracteristicile sale de a fi o persoană decentă, a câștigat milioane de fani. La acea vreme, caracterul său puternic și dăruirea pentru arta sa au întărit respectul publicului față de el. Cu toate acestea, astăzi, a vedea aceeași persoană urmând un drum complet diferit îi șochează profund fanii.
unde este astăzi. Cu toate acestea, dacă abandonați aceste valori și luați o cale diferită, aceasta vă va afecta negativ atât cariera, cât și locul în societate. Nu numai talentul unui artist, ci și stilul său de viață și viziunea asupra vieții îi determină acceptarea și prestigiul social. Halil Ibrahim ar trebui să înțeleagă acest adevăr și să revină la vechile sale valori cât mai curând posibil și să-și amintească responsabilitățile față de arta și fanii săi. Acesta ar fi cel mai bun